Niște pe care n-am mai avut-o în ultimul timp. Mhm. Ești liniștită, da? Da. Dacă ți apare vreo informație, vreo imagine, vreo persoană, vreun sentiment, emoție mai pronunțate, ne spui, da? Sigur că da. Acum, Amalia, caut-o pe Daniela, identific-o, conectează-o, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi. Am găsit-o pe un munte, e un călugăr budist tibetan. Stă și meditează acolo. Are niște mărgele în mână și are pe lângă ea ca niște pietre rotunde de jur împrejurul ei. E stabilitatea ei, spune, a lui, e bărbat. E stabilitatea lui, spune pietrele astea. Îl ține ancorat. Câtă energie are acolo, a sufletului? 89. Cu câte vieți în urmă este? Precedenta. Bun, hai să vedem ce s-a întâmplat acolo, mergi pe fir și dacă apare ceva. N-am auzit. E sacrificat. Pentru ce? E ca și când noaptea emană ca un fel de lumină, e ca un far pentru cei din comunele respective, pentru, nu știu, pentru cei care sunt de jur împrejurul muntelui respectiv. Muntele ăsta e cel mai înalt, dar are o vibrație atât de ridicată încât noaptea îl percep așa, parcă e fosforescent. Și la un moment dat, când și când percep anumite femei care se duc să-l atingă și când au o problemă, îl atinge și coboară înapoi. Și la un moment dat percep ca și când e răpit, ca și când e luat din starea, dar nu se opune, nu-l percep să se opună. E fragmentat în bucăți și e vândut pe piața neagră că aduce noroc. Și culmea e că, cum să spun, o bucată de mână, o bucată de picior, capul, fel de organe ale corpului lui, am o stare așa de greață în momentul când povestesc, e ca și când încă sunt și în zilele noastre în anumite temple și nu se strică. Parcă există acolo, parcă sunt nemuritoare, aud. Ridică-te un pic deasupra, Amalia, și caută o zonă, o localitate unde s-a întâmplat asta, unde a trăit el. O zonă, o denumire, o ceva. Și un an, dacă găsești, ar fi interesant de știut. M-am ridicat deasupra, în depărtare, mi-arată Hong Kong, de în depărtare, îmi scrie sus, deasupra Hong Kong, departe de muntele ăsta. Iar ca an îmi apare 1712. Mergi să vedem, după ce a murit, ce s-a întâmplat cu sufletul lui, de ce a durat atâta, zici că a fost ultima viață, înainte de asta. Da. De ce a durat atâta până s-a reîncarnat? Ce s-a întâmplat cu sufletul lui în momentul în care a fost fragmentat? Păi nu, îmi vine să zic că n-a murit, îmi vine să zic că fiecare bucată are fiecare organ, fiecare bucată are parte de suflet în ea care o susține, zici. O ține vie. Corect. Și de ce s-a mai întrupat atunci? Hai să dezlegăm misterul ăsta. De ce s-a întrupat, iată, în Daniela? O fată normală, obișnuită, cu un statut normal? În momentul în care spui chestia asta, percep că în momentul în care a început să fie tăiat bărbatul respectiv, din mijloc, parcă a ieșit așa ca un fel de... Îmi dă senzația, nu, îți spun exact cum mi se arată, ca și o floare a soarelui care e coaptă
știi? Și ne ducem și luăm semință cu sămânță, sămânță cu sămânță, sămânță cu sămânță și dintr-o dată din mijloc sare o sămânță în aer și o ia vântul. Și a ajuns aici, în corp. Corect. Ok. Atunci, uită-te la Daniela și spune... Dar ce este ciudat este că îmi arată că fiecare parte a organului respectiv funcționează la capacitate gen 100%. Fantastic. Aici nu, adică parcă fiecare procent, fiecare organ e 100%, fiecare organ în momentul ăsta funcționează la capacitate 100%. Iar spiritul meu îmi spune, este normal la o scindare ca fiecare să se descurce pe cont propriu, în cazul ei, în cazuri ridicate. Uite-te acum în corpul ei actual și vezi câtă energie a sufletului are, Amalia. 91. Deci a reușit să-și recupereze fiecare din părțile astea energia suficientă atât încât să supraviețuiască în mod independent, da? Să-și creeze o entitate de sine stătătoare. Corect, fiecare parte face chestia asta, spune spiritul meu. O performanță, cel puțin pentru noi, unică până la această oră, de suflet care face așa. Hai să vedem câte vieți a avut ea pe pământ, Daniela. 695. Bănuiesc că e în ultimul ciclu sau, nu știu, cum să o iau. N-am auzit ce ai zis. Poate în ultimul ciclu. Are mai multe cicluri de existențe pe Terra? Sau poate e un suflet nou, se poate să fie singurul ciclu. Nu știu, ia vezi. Caută o colaborare cu ea să-ți transmită informațiile ea. Nu înțeleg dacă se întrerupe de la mine sau de la tine. Eu te aud. Gata, acum zi. Ce am zis? Dacă 695 de vieți înseamnă ultimul ciclu sau în totalitatea vieților? Pentru ea înseamnă total, nu mi-arată ultimul, penultimul, pentru ea înseamnă total. Întreabă dacă poți să stabilești o legătură cu ea, bănuiesc că spiritul ei desigur este cu ea. Da. Dacă este tânără pe Terra sau dacă a mai venit? E prima oară. E prima oară când vine? A venit voluntară. De unde a venit? Mi-arată din sursă. E prima experiență pe Pământ, înțeleg? N-a mai fost pe alte planete, a venit direct din sursă acum. A fost pe alte planete, s-a ridicat în sursă, s-a curățat, s-a purificat, a coborât și s-a scindat. Și-a dorit ea să experimenteze în astfel, în acest mod, sau a fost influențată? Hai să vedem dacă are pe cineva, vreun partener, colaborator pe Terra, în Matrix. Nu. E singură, da? Are contract cu primul om, dar nu-l consideră colaborator. Îl consideră mai degrabă, îmi arată spiritul meu la cum se exprimă, ea vorbește destul de elevat, la cum se exprimă e ca și când tu, Ioana, ai un apartament, iar ea a venit și l-a închiriat și ați făcut contractul de închiriere, ți-a predat cheile și a ieșit. Deci a venit în mod pașnic, nu s-a certat cu nimeni, nu s-a revoltat, nu a avut conflict și nici n-a cerut ajutor altor paraziți. Nu a cerut ajutor momentan, deși spiritul ei spune totuși să nu exagerăm, suntem într-o zonă parazitară, iar ea este foarte parazitată. Dar pentru simplu fapt că nu are momentan deblocate contracte, deci asta mi-a dat spiritul meu coate, asta înseamnă că are contracte, dar momentan nu sunt deblocate, da? Nu sunt conștientizate de ea ca să fie deblocate, tocmai de aceea nici nu ni se arată, dar ăsta de ședere în Matrix îi pune destule piedici. De ce? Pentru că îmi arată într-o zonă cum ar fi, îți dau un exemplu, Brazilia, în care este un haos total, în care sunt diferiții oameni care îi plătești pentru taxă de protecție. Da. În momentul în care ai plătit taxă de protecție, ok, dai tribut, ți se oferă și protecție.
Ea n-a făcut așa, n-a apucat să facă așa. Îmi compară cu cam cum sunt ăștia care au contracte față de ăștia care nu au contracte, iar ăștia care nu au contracte sunt în bătaia vântului și sunt foarte puțini. Dar, pentru simplu fapt că nu ai contracte cu ei, e, cum să spun, pe o parte le este teamă să intre în conflict cu tine, pentru că ceva de genul ăsta, dacă nu plătești la nimeni taxe de protecție, clar are ceva, vreun nas în mânecă ceva, dar pe partea cealaltă tot timpul trimite trepădușii ca să testeze terenul, să o agațe. Corect. Okay. Asta referitor la sursa falsă. Dar, în schimb, are colaborări active prin permisiuni și prin accepturi. Adică ceva de genul mă duce cu gândul la cum a spus chestia asta, mă duce cu gândul că a cerut ajutor, cere ajutor la Iahve, de exemplu, acum mi-l arată. E ca și când e înțelegere verbală, dar e cuplată pe loc. Mă ajut să fac nu știu ce pentru că îmi doresc, că la bineînțeles că vrea contract cu ea, imediat o ajută, e imediat dă plata. Nu vrea să rămână agățată pe corect. Corect. Super. Am înțeles. Bun, atunci noi nu ne atingem de părțile care vor să experimenteze separat, sau poate că da, vom vedea la timpul potrivit. Deocamdată ne ocupăm de Amalia. Ba da, ne atingem, spune spiritul ei, pentru că ținând cont că părți ale sufletului ei care funcționează ca un întreg, acolo nu experimentează. Acolo se comportă ca o icoană sau ca moaștele unui sfânt care vedem noi prin racle, iar chestia asta înseamnă involuție pentru ea. Involuție pentru ea și aș adăuga eu, îmi permit, involuție și pentru cei care se roagă la ea, pentru că rugându-se la ea sau mergând să ia energie de la ea, ei se dezobișnuiesc total să mai se autoalimenteze, să se mai hrănească ei înșiși cu energie direct de la sursă sau prin sufletul lor, ca să zic așa. Da, dar acum spune că nu este treaba noastră să încălcăm noi liberul arbitru și experiențele lor. Spune că pur și simplu pentru părțile acelea de suflet se consideră involuție și prea multă stagnare. Tocmai de aceea, la procentul mare care îl are de suflet și energia sufletului care o are în corp acum, ei nu-i merge bine deloc. Deci de aici se tragă mulțumirile. Tot îi se trage de aici. Deci trebuie să le recuperăm. Ca și când partea asta de suflet de aici resimte toată stagnarea și nemulțumirea celorlalte. Acum înțeleg de ce este atât de receptivă. Tot ce am vorbit cu ea la început, am simțit cum recepționează instant toată informația pe care îi spun. O înțelegea. O înțelegea instant, ceea ce rar se întâmplă. Fără curățări, fără terapii. Bun, hai să vedem acum contractele, Amalia. Daniela, în gândul tău, cu toată puterea ta, chem toate contractele, toate înțelegerile pe care le-ai făcut cu toți acești parteneri astrali, de când ai venit până în clipa de față, de când ai plecat din sursă, iată, ultima oară, și când număr până la 3, toate entitățile vor veni cu absolut toate contractele, înțelegerile, copiile, punctele sub punctele, copiile, hologramele, amprentele, absolut toate vor veni în fața ta, ca să-i vezi, să-i înțelegi și să-ți recuperezi toată energia ca să te eliberezi de toate aceste constrângeri începute de ei cu energia sufletului tău. 1, 2, 3. Acum, absolut toți sunt în fața voastră. Cine n-avem decât Iahve și primul om, atât. Câte contracte? Primul om are cel de ședere Matrix, în care se mai stipulează și stagnarea, în care se mai stipulează și pierderea, dar când spun pierdere e ca și când sunt mai multe străzi și ea nu știe pe care să o ia ca să ajungă la destinație, exact chestia asta mi-o arată, iar la Iahve percep
este contract acceptat, adică a fost contract făcut de mama ei prin ritualuri bisericești și este acceptat în mod tacit de către ea. Și chestia asta n-am înțeles, am cerut claritate și spiritul mi-a spus exact așa, deși era conștientă că botezul îi dăunează și mersul la biserică îi dăunează, a acceptat chestia asta, n-a destructurat niciodată conștient contractul respectiv. În mod tacit l-a acceptat, s-a transformat în contract al ei, preluat. Și asta are îngenunchiere, are cedarea energiei, are cedarea puterii și inhibarea puterii personale. Să înțelegem că în această viață a făcut contractul cu Iahve sau mai e în altă viață? Nu a făcut ea contractul cu Iahve, Iahve l-a făcut mama ei, iar ea l-a preluat prin acceptare tacită. Zic, e proaspăt sau e vechi din alte vieți? E proaspăt. Ok. Bine. Spiritul ei spune exact așa, să nu ne lăsăm păcăliți și să se explice foarte clar. Contracte mai are, dar la punctul în care se află acum sunt blocate, tocmai de aceea nici nu vin. Asta îmi traduce spiritul meu că mai are niște hopuri să mai avanseze ca să urce la următoarele nivele, să-i se deblocheze nivelurile respective. Acolo este altă treabă. Da, după cum am aflat noi într-o altă sesiune, pe măsură ce o persoană evoluează, mai apare posibilitatea să se deblocheze un contract vechi. Bineînțeles, da. Ok. Ca să se înțeleagă. Bine, acum, Daniela, creăm un foc purificator de frecvență corespunzătoare pentru a arde aceste două contracte, pentru că tu dorești să te deconectezi de ei ca să nu te tragă din ce în ce mai în jos, pentru că așa se întâmplă de obicei. De aceea și faci sesiunea, da? Să arzi toate contractele, ritualurile de botez, absolut toate, și cât număr până la 3, toate le vezi cum se ard în focul purificator acum pentru totdeauna. 1, 2, 3. Tot ceea ce conțin ele. Bine, păi hai să vedem acum, după ce s-au ars Amalia, să o scanez să vedem ce e. În momentul în care a plecat Iahve și primul om a destructurat inclusiv cordoanele care o legau de ei și de câmpurile lor, dar după ce au plecat ăștia, în spatele lor a mai rămas 2 reptilieni. Tot așa, are cordoane cu ei, sunt cei care pe care i-a conectat la școlile de spiritualitate din această viață? Da. Cu Reiki și cu celelalte ce am mai făcut. Ok. Ea este de acord, după câte știu, să taie cordoanele cu absolut toți și dacă este așa, Daniela, dai comandă în gândul tău să arzi toate aceste cordoane, legături, că refuzi să-i mai conectezi. Tu ești mult prea înțeleaptă și evoluată ca să mai te folosești de ei și să le mai dai lor energie. Ok. Da, este de acord partea subliminală să destructureze. În schimb, am perceput o chestie, adică a zburat așa a fracțiune de secundă, dar stare mândră de mine că am prins informația asta. În momentul în care i s-a făcut inițierea către aceste entități, în mod normal, ea trebuia să practice ca să le aducă energie de la cât mai multe persoane către ei. Cum se face, da. Așa. Faptul că ea a refuzat să practice și n-a rezonat și n-a mai rezonat cu chestia asta, ea oricum trebuia să facă plata către ei. Și ca drept, hai să zicem bătaie de joc, dar nu e, ca drept pedeapsă mai degrabă, o afecta la bani. Extragea energia banilor, nu? Corect. Corect, dar ți-am zis, a trecut fracțiune de secundă pe lângă mine chestia asta, pentru că ea avea legătură acolo, dar nepracticând nu le mai dădea energie. Iar ea era destul de zgâlcită cu energia lor și trebuia într-un fel să-i provoace durere. Ca să-i producă nemulțumire. Foarte bine, Amalia s-a înțeles. Bun, au plecat și ei, da? Da. Hai să vedem dacă i-au lăsat ceva sau ce blocaje și-a mai creat ea de-a lungul experiențelor. De frici, de nemulțumiri, de
înțelege. Are un sigiliu în frunte, dar este între tâmpla dreaptă și mijlocul frunții. Exact acolo este pus. Asta înseamnă că îi creează foarte multă confuzie, foarte multă neclaritate, foarte multă oboseală, foarte multă tensiune și grabă. Tot aud că îi creează grabă multă. Asta o împiedică să-și folosească cel de-al treilea ochi, în schimb îi forjează, ea neputând să-și folosească cel de-al treilea ochi ca și centru energetic, dar având deschidere către planuri superioare, îi forjează foarte mult chakra coroană. E ca și când o deschide mai mult decât ar trebui. Da. Îi percep la gât ca un fel de, zici că e o monedă de 5 bani, dar e neagră tuci. Are foarte multe cuvinte pe care ar vrea să, de exemplu, când o supără cineva, ar vrea să spună în față și în mod direct și tăios ceea ce o deranjează, ceea ce o supără, ceea ce îi creează nemulțumire, dar memoria ei celulară știe că nu e ok să produci suferință prin cuvinte acide. Și asta o face să și le închidă înapoi și, cum să spun, o percep parcă gândește acolo în gât, în centru energetic al gâtului, parcă gândește acolo ce e din mine atrage asta, cum să spun, ea gândește în gât. Și își creează un blocaj, sigur că da. Bun, e bine să spui tot ce simți și tot ce gândești, Daniela, într-o formă a cuvintelor care să nu supere, să nu deranjeze. O chestie care este foarte interesantă, deci tot vasul guvernator după mijloc, tot canalul principal cu centri energetici este extraordinar de curat, deci foarte curat, foarte luminos, clar, pur tot. În schimb, cum să spun, toate undele de formă, toate blocajele sunt date așa, pe margini, știi? Și în stânga și în dreapta, de sus până jos, de la umeri până jos, e cum ar veni, sunt toate traumele ei, toate fricile, inclusiv preluate, dar tot ceea ce ține fiecare centru în parte, tot este foarte curat. Dar n-a știut să le anihileze, doar le-a îndepărtat. Corect. Bun, le destructurăm acum. Da. Să știi că a făcut chestia asta înainte de moartea tatălui. A făcut chestia asta în momentul în care a presimțit că moare tatăl ei și că o părăsește. E ca și când faptul că ea s-aștepta parcă ca tatăl să-i umple un gol. Și ceva de genul a avut speranța asta. Când o să cresc, o să pot să stau de vorbă cu el, se va schimba situația între noi doi, dar în momentul în care a presimțit că moare, e ca și când, pe lângă faptul că și-a înghețat spatele, da? Ca să nu mai simtă durerea, ca să nu mai simtă golul ăsta emoțional, e ca și când și-a dat în lături, și-a dat pe părți. Îi mai scoate un implant din rinichiul stâng și din coccis. Asta o împiedică foarte mult în planurile de viitor, o împiedică foarte mult să impună limite față de ceilalți și îi provoacă stare de umilință. Cum să spun, tot îmi vine să zic că pentru ea e un chin să fie atât de răbdătoare și să fie să pară atât de pasivă în fața oamenilor care o supără. Da. Se străduiește prea mult să se tempereze, spune spiritul ei. Iar lucrul ăsta îi creează foarte multă neliniște interioară, dar o și blochează în scopuri
în scopuri înalte. Și nu mă refer scopuri înalte la spiritualitate, mă refer scopuri înalte în viața fizică a matericului. Da, în loc să-și folosească energia în creația unor proiecte și consumă energia aici. Da. Are foarte multe lupte interioare, percep, picioarele foarte rigide. Ambele picioare sunt foarte rigide, dar tot îmi vine să zic că șoldul drept scârție, parcă îi trăznește din când în când. Asta are legătură cu rigiditatea mentalului, cum să spun, parcă coboară pe piciorul drept. Deși nu pare, ea analizează foarte mult în interior. I s-a luat foarte multă energie sexuală. Meridianul ficatului, meridianul rinichiului, meridianul stomacului le percep înfundate. Și în coate are opritori. Cam cum sunt bicicliștii ăia își pun la genunchi și la coate chestii de-alea, protecții de-alea. Așa are ea în coate puse. Îi face mâinile inflexibile. S-a încercat conectarea ei la sursa falsă, are amprenta, dar n-a putut să fie folosită. În schimb, a fost conectată la calculatorul central. Pe acolo îi se transmiteau foarte multe, îi se și lua informație, da, ca să fie ținută în frâu, dar îi se și emiteau foarte multe unde psihotronice. Bruiaje, nu? Corect. Da. Curățăm orice amprentă, o deconectăm informațional și refuză să mai accepte conectarea cu calculatorul central. Și la inimă are foarte multă indiferență de jur împrejurul inimii, pietrificată. Îi ia niște larve astrale după spate. Asta îi provoca repulsie față de oameni, îi provoca senzația de a sta singură. E ca și când, ca să nu influențeze alte cercuri de umani, o ținea singură. Da. Și stare de rece. Dar nu îi percep doar spatele înghețat, îi percep și picioarele înghețate. Corect. Ai simțit asta, nu? Că sunt reci. Da, și picioarele sunt una din părțile corpului în care în permanență sunt reci. Da, sunt larve astrale acolo. Bun, curățăm bine, destructurăm tot, eliberăm ca să circule energia, să hrănească, să alimenteze toate zonele. Și de la ochi ia un fel de ceață. Ceață care conferea neclaritate, care parcă, exact așa, parcă ai văzut când vedem noi umbre prin ceață, nu știm, că o fi mama, că o fi tata, că o fi soțul și așa mai departe. Și ca unde de formă îi scoate frica de necunoscut, îi scoate frica de a impune limite, frica de înaintare după peste tot. Îi scoate vinovăția, îi scoate repulsia, resentimentele, frustrarea, anxietatea, frica de viitor, neajunsul, nemulțumirea și neliniștea, după peste tot. Frica de boală. Nu. Nu are? Are, dar e foarte adâncă. Nu e conștientizată. Și frica de moarte, zice că are. Da, frica de moarte o scoate din rinichi, din spate și din picioare, de la genunchi în jos.
Frica de condus de unde vine? De șofat. Din viața în care a fost omorâtă și transportată cu mașina respectivă. De fapt, în mașina respectivă a fost tranșată. Într-o dubă neagră, mai exact. Da. Ce mai scoate? Nu-i mai scoate. Rezistența la schimbare i-a mai scos-o, dar tot așa după spate, din cap, din gât și din șolduri. Amprenta tatuajelor. De ce a simțit nevoia să facă tatuaje și ce efect au asupra corpului ei? Nu mi-arată de ce a simțit nevoia să facă tatuaje, arată mai degrabă, în momentul când ai spus de ce a simțit, am perceput-o ca și când vrea să pară, vrea să țină oamenii la distanță, vrea să se îndepărteze, vrea să se ascundă, vrea ca toată lumea să o lase în pace, să plece de lângă ea. A încercat prin această cale să-și creeze o oarecare distanțare, să se retragă. Da, un fel de ascundere, spune spiritul ei, dar lucrul ăsta o influențează. Fiecare simbolistică percepe o frecvență care acționează asupra ei. E ca și când în momentul ăsta îmi arată că are mai multe frecvențe care acționează asupra ei decât poate duce. Chestia asta poate fi foarte obositoare și foarte, cum îi spune, solicitantă pentru corpul fizic. Da, am observat de la început că o deranjează foarte mult anumite situații din prezentul ei, inclusiv oamenii care, zice, se simte ca o străină în propria casă. Da, pentru că nu suportă oamenii, ei îi place singură, prin natura ei îi place singură. Și plus de asta să nu uităm că părțile respective sunt vizitate foarte des de oameni, iar lucrul ăsta se transmite, cum să spun, îmi spune spiritul meu exact așa. Dacă, de exemplu, un suflet se scindează în 5 bucăți, fiecare bucată, chiar dacă acționează ca un întreg, fiecare bucată întotdeauna va simți ce simte celelalte bucăți și invers. Da, da. Zice oboseală cronică, care nu mai ajută deloc în activitatea zilnică și persistă. Și da, normal. Iată de unde veneau toate astea, Daniela. Refugiul, a simțit că e refugiu în tatuaje, iată, chiar așa cum ai spus tu, în toată schimbarea mea. Da. Bun. Dacă mai scoate ceva, dacă nu, mergem mai departe. Nu mai scoate. Să vedem liniile de potențial de suferință. Singură. Și-a creat foarte multe pe singurătate, dar cum să spun, deși și-a creat foarte multe pe singurătate, e, cum să spun, totodată e împiedicată de speranță și de societate, de doctrina societății ca să intre pe ele. În sensul că tot mi-arată, dacă îi dau o cabană în mijlocul muntelui, ea s-ar duce fericită acolo, nu i-ar trebui nimic, ea ar fi în elementul ei, în cabana respectivă, departe de tot și de toate. Bun, poți să scriezi acum, Daniela, armonie, înțelegere cu sufletul, spiritul și mintea ta în primul rând, apoi cu toți ceilalți, cu întreg universul, să te adaptezi cu ușurință, să scriezi pe linia de potențial. După ce ai curățat-o, ai șters această amprentă, creație, îți propui acum să te adaptezi ușor, pentru că este, iată, ți-ai dorit să vii într-o experiență și e bine să te adaptezi, să nu trăiești în suferință oriunde te-ai duce și în orice conjunctură te afla și să relaționezi într-un mod optim, pe o cale corectă cu întreaga societate. Nu neapărat trebuie să te implici, ci trebuie să o accepti ca să-ți poți crea și tu drumul tău în care să te simți bine, să te simți fericită, împlinită, în armonie cu tine însăți și cu întreg universul. Relația cu partenerul, în primul rând o să ajungem și acolo, deconectarea de la egregoare și conștiințe colective amalii, astrale inferioare și dacă are entități și câmpurile lor. Nu mai are, da, nu mai gata. Are, da, s-a deconectat și acum hai să chemăm persoanele în viață
din prezentul ei, de când s-a născut până acum, inclusiv cine trăiește, mama trăiește, prietenul Da. cu care și locuiește, da? Adică cu amândoi locuiește, și cu toți pe care nu ne-ai spus nimic despre serviciul tău, dacă ai colegi de serviciu, dacă ai loc de muncă, de curățat, parcă n-am văzut. Da. O să mai vorbim. Hai să vedem deocamdată pe cei în viață, să curețe toate cordoanele. Deci la cum îmi explici aici, la cum văd aici, aș zice că mama i-a fost mamă în câteva vieți și parcă partenerul i-a fost tată. Nu prea să-l accepta așa cu viciile lui, nu prea se înțelege cu el, nu prea îl simte aproape. Da, bineînțeles că i-a fost tată, logic. Și au fost condiționați unul de altul cu nemulțumirile lor și așa mai departe. Acum, Daniela, poți să cureți cordonul cu el, cu partenerul și cu mama, concomitent, și spui, destructurez acum tot ceea ce am creat greșit cu gândul, cu vorba și cu fapta, către voi, din toate timpurile, în toate existențele, în toate colaborările noastre, până în clipa de față. Vă rog să o faceți și voi, pentru că așa ne acceptăm, ne iertăm, ne eliberăm și ne urcăm frecvența pentru a fi într-o relație, într-o comunicare pe un nivel mult mai înalt de înțelegere și de iubire. Dacă mă întreb pe mine, nu ar avea cum să se înțeleagă cu ei și cu mama și percep foarte mult declic vibrațional între ei. E, cum să spun, parcă am mama o văd oarecum că a respins-o și o respinge în continuare, chiar dacă poate nu mai arată acum, dar nu. Oarecum energetic o respinge, pentru că și ei au umbrele lor, ca să spun așa. Da, mama e foarte religioasă, da, asta. Și le creează, cum să spun, ea se simte inconfortabil în preajma lor, că tot timpul trebuie să-i ridice vibrațional, iar ei se simt foarte inconfortabil în preajma ei, în sensul că nu poate să ajungă niciodată la nivelul ei, să înțeleagă. Să umple așteptările care ei crede că ea le are din partea lor și în felul acesta percep foarte mult nevoia de amorțire a partenerului, nevoia de a nu mai simți, nevoia de a-și inhiba simțurile. Da. Bun. Se simt neacceptați atât mama cât și partenerul de către ea. Simt că orice ar face nu se poate ridica la nivelul așteptat de ea. O simt fițoasă, o simt pretențioasă, o simt... O simt ei, da? Prințiară și dificilă. În acest moment îți poți crea, rogi spiritul tău și sufletul tău, Daniela, să scrieți pe linia de potențial, să iei în viitorul apropiat sau îndepărtat, când ți-e mai bine pentru tine, la momentul potrivit, să găsești decizia cea mai benefică pentru tine în ceea ce privește relația cu ei. Și după aceea tu ai să simți ce e bine de făcut. Înțelegi ce vreau să zic, da? Sigur. Așa, foarte bine. Și acum să transmită informația lor că să-și caute spiritul, să-l cheme în ajutor, e singurul colaborator de încredere, loial, să-și caute în adâncul sufletului valorile pe care să le folosească, puterea, iubirea, voința, încrederea în ei și așa mai departe. Și pentru transgenerațional face lucrul ăsta. Bun. Dar atunci te uiți tu dacă e ceva de menționat și acolo și să facă pentru amândouă odată. Pentru amândouă categoriile, vreau să zic. Și cu tatăl avea. Da. Tata. Tata spune că a plecat exact în momentul în care trebuia să plece, iar lucrul ăsta e ca și când pe ea a propulsat-o, e ca și când i-a grăbit vindecarea, e ca și când a fost momentul oportun pentru ea ca ea să înțeleagă ceea ce se întâmplă cu ea, să înțeleagă că e diferită, să înțeleagă că e altceva, să înțeleagă că
are un scop, să înțeleagă că trebuie să facă ceea ce și-a propus. Adică s-a produs un declic la moartea tatălui, zice, nu? Da, mare Și a îndreptat pentru atenția ea. către ea. Bun, să transmită la fel și să facă. A făcut chestia Și asta să și le știi, deconecteze. pare foarte conștientă. În energetic pare foarte, cum să mă exprim eu, prezentă, dar face chestiile astea fluent. Ca și când, Obișnuită. da, știe că trebuie să le facă. Familiarizată cu ceea ce faci tu acolo. S-a înțeles, Amalia. Hai să vedem, Daniela, să schimb spiritul, să vedem dacă îl percepi și spune că de acum încolo vreți să rămâneți împreună în continuare în experiențele tale, să ia deciziile cele mai bune pentru tine, așa cum ai spus-o. Și spune să te atingă pe corp, să vedem dacă îl percepi. Ca de acum încolo să știi, să înveți să-l percepi. Și ne spui și nouă dacă îl percepi. Am senzație de furnicături în mâini și în picioare. Sau poate e un mesaj auditiv sau vizual sau în orice formă poate fi, dacă nu percepi atingerea. Mai percepi ceva, Daniela? Nu. Bine. Mai departe, facem conexiunea cu energia pură a Pământului, Daniela. Ai mai făcut-o vreodată? Da. Singură? Maria, uite-te dacă e conectată cu sursa pură și cu energia pură a Pământului înainte să facem. Este. Hai să o întărim, să le întărim, Daniela. Din centrul tălpilor tale simți două fascicule de energie pură care cresc, se adâncesc și întâlnesc sfera mare, strălucitoare și luminoasă de energie pură a Pământului cu care te conectezi acum cu iubire și recunoștință. Cu mulțumire pentru tot ceea ce ți-a oferit în aceste experiențe ultime și prezentă și te vizualizezi ca fiind un canal de energie strălucitoare și umpli tot corpul tău, toate celulele tale, toate câmpurile tale. Le reorganizezi, centrii tăi energetici, câmpurile tale, structura ta fizică și din centrul capului un alt fascicul de energie se ridică și caută frecvența energiei pure a sursei și conștiinței universale, de unde tu ai venit, iată, de curând, și cauți matricea originală cu toate calitățile, valorile tale, pe care să le folosești la maximă capacitate, cu care te întorci acum în interiorul tău și activezi toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și integrezi cele trei părți, suflet, spirit, minte, acum pentru totdeauna. În gât. Bun. Era punctul cel mai important pentru ca ea să lucreze acolo și să Și acum văd că îi aduce energia din toate bucățile respective, o purifică și o integrează. Bun, mă gândeam ce o să se întâmple cu părțile alea în fața celorlalți și se transformă în praf. Când o să constate că nu mai sunt la fel ca și până acum. Da? Cu timpul se transformă în praf? Da, că se dizolvă, se dezintegrează dacă nu mai ai energie. Gata. Ceea ce numim noi moaște, nu? Sau mai mult de atâta era, nu? Că erau vii, zici, nu erau așa. Corect, da, ziceai că mâna atunci a fost tăiată. Ficatul la fel, același lucru. Da, cum să spun, o parte din ele, gen membre inferioare și exterioare, le-am perceput cum ar veni în temple. Pentru oameni așa. Restul parcă sunt, cum să spun, la anumite, parcă erau la anumite familii din astea super wow, știi?
super bogate, super așa. Nu știu dacă te-am întrebat la început, sau am zis că întreb mai pe la sfârșit când se mai curăță ea, care este motivul pentru care a ales această experiență să-și scindege energia în mai multe părți? A fost forțată, n-a știut, din întâmplare, din greșeală? Care a fost motivul pentru care ea s-a scindat, Amalia? Spune ceva? Nu mi-arată un motiv, nu. La fel mi-arată floarea soarelui, cum s-a luat semințe și una a sărit în sus. Pur și simplu întâmplător, probabil. Se fac astea și inconștient. Da, într-un mod inconștient înseamnă. Bine, mergem mai departe și curățăm casa în care locuiește cu mama și cu partenerul. Nu-i curăță toată casa. Parcă și în pat îi curăță jumătate. Peste tot îi curăță cum ar veni partea ei, inclusiv la muncă. Ai mașină, Daniela, de curățat personală? Nu. Nu, bun. Mai e ceva de curățat în afară de casa în care locuiți? Un spațiu, ceva, undeva, o altă casă? Nu. Bine. De fapt am mașină auto, cred că despre asta era vorba. Mașină de circulat, da, automobil. Eram într-o stare de liniște și... N-ai realizat ce te-am întrebat. Mașina auto e personală, așa este, ea mea. Ok. Și din garaj percep că îi curăță o parte. Și cu pisicile, hai să ne uităm și la pisici, că ea vrea să știe ce să facă cu ele, că nu știe ce decizie să ia. Are multe animăluțe, nu știu, căței, pisici, stai să văd ce... Pisici percep aici foarte multe. Percep destul de multe, dar e cum să spun, cu cât ea conștientizează, se liniștește și acceptă, le văd dispărând. Ceva de genul și-au făcut treaba și pleacă. Cu cât își rezolvă ea problemele interioare, cu atât nu mai e nevoie de ele și atunci se așează cum e mai bine. În timp, da? Corect. Asta și-a și propus, după câte i-am spus și eu spiritului, să se întâmple foarte bine. Hai să vedem robinetul abundenței. Curge. N-are nicio treabă cu robinetul abundenței. Acum, odată cu acceptarea, spune spiritul ei, va vedea că va putea strânge economii. Va înțelege ceva din energia banului, spune. Cât la sută energia sufletului n-are rost să te mai întreb, că cu siguranță s-a recuperat toată. Conștientizare. Avea ea destulă, dar... Da, dar îmi fluctuează. Deci mi se duce de la 88 până la 96, dar iar îmi scade. Adică nu-mi rămâne 96, îmi scade. Simte o îndoială. Exact, spiritul spune exact așa, că momentan încă mai are, nu neapărat amprentă, încă mai are comportamentul ăla de îndoială, de întrebare, dar va dispărea. Bun. Ai simțit lucru cu energia în corp, Daniela? Sigur că da. În tot corpul. Când s-a lucrat? Da. Te-ai regăsit în descriere, adică na? Cu siguranță. Ți-a mers pe punctele pe care le-ai cerut. Câte zile are metabolizarea, Maria? Una cu indulgență, spune. Super. Cum te simți? Să ne spui și nouă dacă e o schimbare față de cum erai la început și acum, Daniela, dacă simți în corp sau psihic o altă stare decât aveai. Acum, în acest moment, fizic, simt cum mă furnică mare parte a corpului și cum îmi vibrează așa energetic, în sensul pozitiv al cuvântului. Și din punct de vedere psihic, emoțional, simt o stare de pace și de liniște sufletească și de recunoștință pentru tot ceea ce am primit. Tot ceea ce ești, tot ceea ce ai făcut, tot ce ai primit. Sigur că da. Foarte bine. Dacă ne dai acceptul de publicare, că am încheiat. Sigur că da.
Mulțumim. Mai ai ceva întrebări, nelămuriri? Rămâi acolo. Da. Nu? Ca să vă scot. Atunci, vă deconectați de toți și toate.